Județul Neamț, în această dimineață, 27 de locuințe au fost percheziționate la primele ore ale dimineții. Mai multe persoane au fost reținute și duse la audieri la Tribunalul Bacău. Ligia Pricope are amănunte. Ligia, ce căutau anchetatorii? Persoane care să-i ajute la soluționarea unui dosar instrumentat de Tribunalul Bacău. Cel mai probabil este vorba despre cazul interlopului Puiu Mironescu, snopit în bătaie în trafic în urmă cu o lună de zile. 8 persoane sunt căutate în acest caz. Principalul suspect ar fi Adrian Botez, un interlop din Neamț pe care Bogdan Mararu l-ar fi tocmit să răzbune moartea fratelui său. După incidentul cu Mironescu, Botez ar fi dispărut din țară o lună de zile. Anchetatorii au descins astăzi în mai multe locuințe în care se presupune că s-ar fi ascuns Botez. Au fost efectuate 27 de percheziții în Rosnov, Piatra Neamț și în alte câteva comune din împrejurimi, în urma cărora mai multe persoane au fost săltate și duse la audieri. Întreaga acțiune a fost coordonată de Poliția Bacău, pentru că se bănuiește că la nivelul poliției din Neamț încă ar mai fi legături cu lumea interlopă. Ligia, mulțumesc pentru informații. A fost noapte de foc la Borșa, în județ.